Ce scrie aici, Mihailo? Ia uite-te. Vreau să dai Iisus. totul pe teren. Pe ce știu că nu-ți văd, că nu-ți bate. La roșu. Aici ce scrie? După culoare. Întreg. Se vede picioare aici. Uite-mă, să uite și el, să faci o bună față. Voi scuți atenția. O să vă opriți doar apel. Acum ați văzut pe teste nouă ce putea pe terenul de joc, da? O rezbat. Ce pot să fac? Uite, mă uit la fotbal la film. Câte mai fac 13 minute. Hai, vrei cu tupea, fără frică! Tupeu. Hai, dăm drumul la față, da? Haide, bă, haide! 3, 2, 1... CSS victorie! Hei, victorie! Hai, stărică! Haide, bă! Hai, stărică, stupă! Mergem jos, încă dăm. Hai sus, hai sus, hai sus, hai sus, hai sus! Ce-a făcut? Te sport. Hai la loc! Bravo! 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 Bravo, Preda, calm, ne așezăm, calm, așează puțin. Hai la pas! Om la om, atent! Aproape! Peste portari, Ilie, cancelari! Singur! Bine, ești cu ea! Pleacă, Rada! Preda! Aici e tu atunci, da? Acolo e liber! În rest sunteți om la om! Calm! Deschide Ilie mai mult! Matei, vino aici la mine! Aici la mine vino! Aici la mine vino! Da! Aproape! Ideea, singur ești! Vedeți că voi cu e mereu singur, da? Ideea! Hai, Pas! Atent! Bravo, pas! Căutați-l pe Alex voi, că e mereu singur! Laur, nu mai ieși din centru, Laur! Pleacă Ianis de lângă el! Laur, din centru, aici, da, atât! Hai la loc! Vladiu! E mic! Da, de ca lumea! Alex, vorbește! Hai pe el, hai pe el! Stai pe picioare! Te uiți! Respira, Alex! Bravo! Alex, Hai repede, hai! Vezi pe ăsta foarte pe iar! nu te mai înapoi! Ideea! Ideea, bravo, Ionut! Calm! Du-te, Rada! Bine, tot! Hai! Bravo! Bravo! Liniștit, Calm! Hai la pas! Te rog, stărică ia toți! Nu te la Edi, mă. Bravo, copii!
Haide, Edi. Da. Sunt tari. Ea sunt tari. Înapoi la Edi. Atent la pressing, Daniel Rada, stai sus! Hai că nu joacă, dă sus! Te retragi, Matei, mai scrie! Că pătrat, așa! Noi dăm! Și a doua! Bravo! Venea! Bravo! Hai Daniel, ia ta! Cu Andrei, stați cu oameni, pe Bravo, faza copii, bravo! apărare, defensivă. Lasă-i, Ionică, este pe fază de atac acum, iei pe avantaj. Hai să o luăm acolo! Bine, Laura, acolo stai! Bine, vino aici unde e liber, da? Bravo, Matei! Haide. Bravo, Mihaiule! Apli, ce drum? Soare ca eu mai aici, Bravo, Matei! mă! Bravo! Hai, Cosmin, răsucește-te mai repede! Laur, stai în centru! Hei, Ionică! Direct! Direct! No! Laur! Matei, vino aici la noi, la banca de rezerve, aici! Uite cine e liber, da? Te uiți! Cine e? Aici, Alex! Da, se vede ea! Edi, vino și Laur! Hai, Stănică! Haide, du-te, Edi. Bravo, Ionuț! Noi dăm! Haide, acum! Repede preluare! Bine! Stănică, l-au mutat, Stănică! Pasează! Bravo, Laur! Una, două acolo! Alex, du-te cu omul tu, Alex! Asta Ei, aici, e tău, vino aici, Alex! Freda! Freda, uite-te la Matei, că e liber! Ilie, mai lângă Flavius! Haide! Bravo, Iliuță! E singur bă, Stănică, hai! Hai la loc, ne așezăm! Oare Ilie în linie? Laur, ești prea jos! Edi! Cu cel! De acolo, bă, cel! De acolo! Dacă e liber și dau spasă bună, da! Lasă picioarele în bătrânul! Hai înapoi! Calm, Edi, calm! Stănică primul! Coboară mult! Nu! Deci cobor mai mult! Ai văzut cum bate? Hai! Și bate cum trebuie! Ca picioarele, la distanță! Ionut, vino aici să dea înapoi! Heads! Bravo, Iliuță, bravo! Ilie! Ia-o ori pe piept, ori cu cap! Nu mai ridica piciorul, că-i dai pe una! Pleacă, Daniel! Bine! Da, descultă inima! Alex, urcă! Bine! Pleacă! Chiar să plecem, Edi. Hai, Tudor! Luă-tu pe Tudor, Alex, prea ușor! Alex! Am-o bă acolo! Bravo, Iani! Hai la loc! Hai, Cosmin, uite-l pe Flavius!
bravo, nu să toarcă. Hai, haide, Sino! Nari, la tine! Bravo! Yes! Hai, Daniel, hai, Daniel! Bravo, bravo, bravo! Daniel, dă drum la mine, ești cu spatele! Dacă nu și-ai drum pe la mine pe acolo, Flavius, poți pe adâncime! Laur, poți să primești și tu! Joacă, da, da, dă-i-o! mai târziu. Hai mă, Cosmin, dă-i cu Laur! Bine, hai că ne auzim. Asta-i Daniel! Bravo, bravo! Stai! Bravo! Da, la forța, da! Șut! Eu! Vede! Bravo, Daniel, bravo, Daniel, bravo! Bravo, Rada! Alex! Voicu! Te-ai întors? Cauți atacanții, da? Dacă ai spațiu și te duci până la poartă, du-te, dacă nu caută pase. Bravo, Rada! Hai, că am început bine. Continuăm tot așa până la final. Gata! Hai, Edi! Hai, Edi! Hai, Edi, hai că poți! Hai sus, dați, Edi, e nevoie de tine! Gari! Scuze, mai ți-a adică aminte. Hai acolo, mândrăiești fața! Hai, Luca! Strângeți în centru, strângeți în centru! Hai, Tudore! Plec, Tudor! Nu este! Vezi că-ți lepili! Hai, Daniel! Hai la loc, Alune, că ușor! Hai! Ia da mă nici cu spray. Joacă cu Tudor mai repede! Tudor! Tudore! Vino tu, Alex Voicu! Edi! Hai, Edule, hai! Cine rămâne la poartă? Are acolo centru, câte centru? Lasă-le! Hai, Edi! Încearcă colțul lui. Spate, Alex! Gata, bol! Nu-i lași poarta! Nu-i lași poarta! Hai, lasă-o, ne așezăm, hai, Daniel! Flavius în centru! Poate intre, Filip! Linie în centru! Linie! Hai pe scurt, unu! Linie, stai pe scurt! Mândreanu, hai pe lângă Laur! Lângă Laur! Ești Tudor în linie! Dați pe loc în zona voastră! Reda, dacă poți ieși! Edi! Nu i-am mărțit toată partea asta. Bravo, Lari, ieși! Linia, Ilie! Poate de aici! Breda! Hai, Mihai! Hai, hai! Terenul! Bravo, Edi! Hai, Edi! Bravo, da! Dai gol. Uite, lui! 20 de metri! Ionică! Ce pe atac? Stoinete, du-te ăsta, Stoinete, scuze, Stănică, urcă mai mult. Tudor, Lung terenul, ești pe zona Mihai! centrală. Nu prea merg ăstea! Hai, Davi, hai! Totul! La loc, Flavius, lasă mingea, hai la loc! Edi! Hai la locul tău, mai jos! Hai că-ți mai vine o minge! Edi! Hai!
Stai, zici că nu mai poți schimbăm. Ești el! Raul, nu mai ești în centru, care e mult! Raul, e! Asta-i, pleacă! Du-te, Edi, du-te, iau la poartă, Edi, iau la poartă! Haide, dă-o, dă-o. David, hai mai mult, hai mai mult! Hai mai mult în joc! Ce să facă? Cred că cu mingea, am văzut că ieși și cu mingea afară. Greanu, du-te în centru! Mingea pe acolo. Frate, ce ai? Că ieși mingea și ăla o dă două. Dar ce mai dai în ea? Uita, nu uita. Daniel, pressing-ul! Nu-l faci bine, am vorbit! Călin sunt pe la ăla. Nu-i mai dar lasă. Matei, o mai departe! Hai, Sârbule! Hai, Flavius, hai, Daniele! Tănică! Mergeți la offside! Bine, aici! Lasă-mă acolo, Tudorei! Urmărim, Rada, urmărește! Mihai, Matei, urcă! Urcă, 30 de metri, n-aveți adversar, aici, stop! Hai la loc, la loc! David, concentrați, stai bine! Hai cu fața! Daniel, cu fața! Rada! Cu fața! Chiar ești în povestea ta! Fii atent aici! Haide, pressing-ul! Nu mai da pe lângă ea! Atent! Atent! David, bate-mă mai bine, David! Nici așa, nici așa! De acolo bat! Acolo, mă, ce mai vii spate dacă ți-ai zis de acolo? Acolo, Alex, înțeleg! Trebuie să lase joace înapoi, nu mai jos! Bravo, Matei! Fără faul! Stai pe picioare! Hai că numai acolo te driblează! Eu! Da, dublați-vă! Ilie, vino aproape! Hai la pas! Coară, Cosmin! Vasile! Du-te înainte! Hai înapoi! Bravo! Hai la pas! Bravo, mă, Daniel, acum! Hai să luăm minge, hai să luăm minge, haide! Strânge! David! Sârbule! Sârbule, vezi de jocul tău, lasă poveștile. Vezi că e mai mare. Hai să scoată, hai să scoată, cea. Da? Stai pe picioare, stai pe picioare. Vino aici. Bravo, Radu! Haide! Bravo!
Din cine că pleacă în spate? La Williamson. Cal, mai la pas, Cosmin! Offside! Offside! Cosmin! Ești să dea și el! Hai! Da! Nu pas în jos! Joacă! Haide! Ajută-l, Cosmin! Hai la pas! Bine! Una, două! Pleacă! Bravo, mă, băieți! Bravo, Laur! Uite la prima! Hai, urcă! Hai, slupă pula! Oprește jocul! Afară! La minge, dar vezi că de cine e urcat vot? Nu te vezi că are băiatul, hai, că nu se duce la urcine. Daniel! Bine, știi joc! Continuă! Doare ceva? Până îmi revin eu. Nu, domnul, mai joc. Mai joci? Păi normal. Dă-ți și mie apă, bă. Asta a ieșit și mă. Hai, dă-le mingea! Înapoi! Gata, joacă ultimul! Ce faci, bă, ești mijlocaș? Deci rupe picioare. Domnul vreau mijloca stânga. Dai acolo! Hai cu Tudor! Bravo! Alex! Poate ai trei! Bine! Bine! Bravo! Îi dau fier în cap direct. Faci treabă. Normal. Nu mai dau dracu pe partea. Ia și... O să dea... Pe ce o să fauteze? Păi nu știu. Pe ce m-ați venit aici să fac? Mamă, ce poți să intru! Laur! Laur! Nu mai pleci la ușoi! Tu ești închizător, stai mereu aici! Dai pas și rămâi! Tu ești soluția când avem cine pasa! Hai, Cătăline, sus! Nu ai grijă! Da! Hai, Cătăline, sus, sus, tată, sus! Nu vrei să bei tu asta. Da, nu mai fă zi, te rog frumos! Nu ai grijă! A, nu, pe ăsta, stoie! Și așa te duc. Stoinete! Adi, te doare piciorul, lasă pe... A, nu te doare. Calcă, calcă pe el, băi, băiat. Hai, mă, taci din gură, serios, gata. Calcă, calcă acolo, Cătă. Urmărește, hai să te văd. Nu devia, mai bine o lași, că avem portari! Bă, cu dași într-o aici, băi! Nu devia! Jos! Bravo, băi! Vrem greșeală. Cătăline, milionul, băi! Băi, milionul, că tu ai scos! Bravo, Pili! Hai, calcă, aleargă pe el, Cătă, aleargă, băi. Hai, iau de la casă! Bravo, Pili!
Hai, joacă, joacă, joacă! Joacă-mă, pas! Hai, David, hai, urcă, urcă! Ajută-l, Cosmin, ajută-l, cere mingea! Se bage legendele. Ai în centru la urnoi și... Hai băieți, haide, trebuie să dăm gol, haide! Andreanu, rămâi la centru, nu mai coboră acum. Pune mâna! Bravo, până jos! Dacă nu mușcă mingea! Bine l-ai văzut pe la... Ține-o! Bine! Bine! Bine pleacă! Hai, joacă, că-i bună! Hai, Stănică, Hai, hai! Mândrele, tu, ia ta! Așa! Așa, Mândreu! Hai încă o dată, Stănel, hai! Bine, bine! Uite-o! Hei! Acum vină eu! Urcă! Urcă! Pleacă! Hei! Iu! Ce recuperă din poartă? Mergi mai repede, haide, dă-i-o! Urcă, Flavius, urcă! Davidu veni deja, Laur, e singur! Centru, da! Ia-l, Stănel, hai, Stănică, hai! Înapoi, hai la urcă, mă, dată! Spate, spate! În spate! Bine, mă! Hai! Dai! Nu e. Bravo, Flavius, excelentă reacția! Ți-ai dat direcția. David mingea. Că trebuie să ataci el mingea. Aștept să vină mingea la tine? Bine! Da! Matei, desfă! Desfă la stânga! Hai, Edi! Bravo, bă, Stănel! Bagă capul, Stănele! Hai și Fii atent! Stăinete! Stăinete, muși prea mult! Nu lași pe ăsta pe stănică, zona centrală, lasă pe el în partea asta. Bravo, David! Hei! E bine, da! Alergați, bă! La loc, la loc, la loc! Da, Laura! Stai între... Bine! Reda! Reda! Strânge, bă, mă! Hai, lateralul! Strânge! Daniele, nu dă până acolo! Doi, doi! Hai la pas! Cosmin, cere! Bravo, băieți, Maxi! Hai! Hai, n-ai știut! Formează-te! Am apucat să sunt comentarii, a fost toate comentarii. Dă-te de acolo! Asta e Laur! Uite mă ce pas a dat, uite mă ce pas a dat. Reda! Hai, hai, hai! Păi, Mihai! Hai, da, dă ca lumea minge! Laur, și tu, dă ca lumea minge! Hai, pe de-aia nu bate! Băieți, luați voi mingea, că uite pe unde ne aleargă! Luați voi mingea, să batem! Joacă-mă, joacă înapoi, haide! Hai pressing acolo. Sus, Flavie! Singur! Singur! Arada!
Da, nu pe sus, Flavius! Lasă! Hai sus, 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 sus! Hai mai sus! Hai Rada! Bună! Joacă! Desfăm astea, desfăm aici bine! Joacă repede, Preda! Viteză mare, Stănic. Dă-i, mă. Aici și de aici. Aici unul! Alex, la scurt! Hai la ur, hai la ur! Joacă repede! Lari vine, lari vine! Hai! Bună acum, excelentă! Așa trebuie să o arunci! Hai cu fața, hai cu fața! Da, la un, așa trebuie în spatele lor, da? Informează-te când ești liber, mai spune și tu, Flavius! Nu te uita! Deviază! Bravo! Hai, Flavius! Bine! Bine, hai să o luăm! Hai, Hai, ține de ea dacă poți! Haide! Haide! I-a dat pe bine. Ești, ești, Flavius! Bravo. hai sus, hai sus! Armă! Pune mingea jos! Pleci și pleci, Gianni! Ault acum! Ault la mea! Joacă! Hai la loc, asta e, hai la loc! Hai, Daniele, lasă asta, hai la loc, așa a văzut! Oricum era foul. Trebuie altă viziune până la asta. Mește! Circuit, păi eu sunt David, lasă vorba, David! Daniele, lasă data, Daniele, taci! Doi! Daniel! Fața lui! Marcaj! Direct! Direct! Nu lăsa mă. Hai la loc, hai la loc! Hei, hai, lasă! Hai ușor acolo, Tudore! Eric acolo, bravo aici. Luca! Stănică rămâi marcat, stănică rămâi marcat. Haide la urmă! Lasă pe Tudora. Urcă! Bravo, bravo, bravo. Alex. Dă-i, Pierre. Bine, bine. Opa. Hai acolo, hai să luăm! Joacă! Bravo. Hai băieți, hai mai cu viață, hai Alex! Hai sus, hai sus! Daniel, pune Urcă! Urcă! Da, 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 o arunc aici. Tu-mă la picior! Haide-mă la Hai, sigură. hai, tot acolo! Bate bine, bate bine, bate bine. E, spate, spate! Sigur, zi. David, hai mai atent, hai! Om aici, om aici! Hai, ui. Mai poți? Noi, noi! Ia mingea! Hai, Edi, hai, Edi! Scoate mingea de aici, în aglomerație! Faci-o pe piept! Uite-mă, Patru! Sport! Aici, înapoi. Hai, Mândreanu, haide! Haide! Hai, Daniel! Ia, la, la, la! Bate afară, Fabius! Așa, mai sus, așa! Haide-mă mai sus! Edi!
Retrage-te! Bravo, Tudor! Urcă bă, stănică, Domnul bă. la picior! Protejează! Edi, când facem pressing, unde trebuie să stai? Să dii aici cu curul poartă? Du-te sus între ei, să le luăm mingea! La pressing. Hai la loc, nu urcă, stai între ei! Între fundați, central și lateral! Hai, cu curaj! Cum facem pressing? Hai, Tudor! Bine, direct! Bravo, Ian, stai Bravo, atent! Cosmin, bine ai stat! Atent! Nu treci, da! Zi, vorbești! Da! Lasă-te Du-te, unde bă, e mai! mingea de la început! Grimcea, bine scoace, că nu te duci acolo, nu țin, Hai la nu pas, țin hai la eu! pas! Aproape, bravo, bravo! Ești primul! Bravo! Joacă repede! Alex, lasă-mă tale! Mamă, m-am tecat, tată! Băi, ești atent la meci! Joacă înapoi în tabie! Hai, mai repede, repede! Jocul, schimbă jocul, schimbă! Mamă, joacă, bă, joacă! Ai deschis! Ilie! Asta trebuie, da? Reluare pas! Uite cu ei să îmbrăcișeze! Hai, gata! Edi! Așteaptă, Ilie, coboară mult, nu bați! Coboară mult, Ilie! I-a luat Dița Dă-mă la înapoi cu Ilie! Acolo! Înapoi, nu mai poate! Ești descoperit acolo! Mult cu Ilie! Dă-mă înapoi! Joacă repede în spate, joacă! Acolo, sus, Tudor! Hai, Ilie, da! Cerești cu mingea când ești în fața, pentru că îl prinde mereu descoperit pe cel care e cu spatele la Am un centru! Așa! Rene! Nu Rene! Urcă! Așa! Urcă! Hai, David, hai, David! N-are nimic, David, n-are nimic! Hai, ia mingea, ia mingea! David, de ce te întorci așa? Du-te încolo spre poartă! Joacă, joacă, Flavius, urcă! Hai la pas, Voicule! Mai hotărât, joacă! Hai, Ilie! Cere Laur, cere! Vezi că vine Laur, asta trebuie să faci. Încă o dată! Daniel! Nu-i Maftei, du-te în centru, Maftei! A urcat Flavius, simte și tu! Haide, iau cu tine! Mai departe! Iau cu tine! Bravo! Bă, ce frumos! Hai, David, hai! Hai, Rada! Rada! Daniel, stai la poartă! Ce așteptați? I-a strigat Lasco, dacă strig Lasco, fă ceva cu ea. Hai băieți, hai la cap! Lasă mâna, nu mai împinge. Uite-l, uite! Bravo, urcă! Oprește jocul, Alex! Aia mingea! Bravo, Astani, descurcă-te, bravo! Alecare! Hai, Matei! Stai pe picioare! Matei, dublează! Stai pe picioare, nu mai da atacul! Stai pe picioare! Hai la loc! Bine, Alex, bun efort! Daniel, acolo, termină faza, ce-i faci? Ai vrut să mai pleci? Hai, bine, Tudor! Hai că m-am prins! Uite-te, dacă vine târziu! Mai joacă mic! Hai, Alex, ia mingea, Alex! Alex, dacă aș vrea să le dea ei, o să ne dea peste gard, joacă! Asta e! Hai, mai rapid! Nu vă invită nimeni la joc! Fii atent la așezare! Ce ia?
Dă-o, Dare. Bravo, David, frumos, bravo, hai la corner! Vezi, David, că se poate, haide! Rada! Nu bați tu, pleacă de acolo! Sârbule! Nu te mai și bate, David! David, Sârbu! Unde mă? David Sârbu, hai la corner, tu bați! Dă mai șutat! Daniel, la careu! Mândreanu! E corner, uite-te unde ești tu, e bine unde ești? Du-te în fața portarului! Hai băieți, hai că noi dăm, haide! Haide, haide, că se poate! Joacă acolo, haide! Una, două! Dă-i, mă. Bine, hai la loc! Bravo băieți, bravo, bravo! Bravo, Laur, bravo, Laur! Bravo, Ionuț, bine ai urmărit! Haide, joacă! Hai sus, Daniel! Hai, Cosmin, lasă-l pe ăla, așa! Hai, David, hai! Bravo, du-te cu ea! Hai! Dai cu gol, Sârbule! Hai, hai! Bă, nu știu pe jos, să-l tași! Dă-o pe jos, că mergea, ține-o! Vină cu fața, Alex! Alex, vină cu fața să dea! Pune-o jos! Pune-o jos, nu mai sălta! Hai ia mingea, ia mingea, ia mingea! Hai, Laur! Hai, Edi, hai, Edi, hai, Edi! Joacă! Urcă, urcă, David, du-te! Du-te, David! Hai, David, du-te acolo, du-te să bată, du-te! Bine, Mahnei, da! E pe partea cealaltă, rămân aici! Bine, bine, Ionuț! Alo! Dă-o bine! David, nu te lăsa pe spate, dă-i tare în ea! David, concentrat, hai că se poate, haide! Haide bine în ea, tare! Cere, David! Bravo! Bravo, Cosmin! E ok, mai bine decât să pierzi mingea. Bravo, David, bine bătut! Hai cu fața, băieți, cu fața! Hai că puteți, haideți copii, haideți! Daniel, stai cu fața între ei! Daniel, o să joace mic, tu ești departe, apropie-te de ei! Bravo, Flavius, bine urmărit! Lasă-ți-o dea! Hai pe mingea a doua! Haide! Daniel, vino! Așa! Ținu! Bine, ține-o! Ține-o! Bine ajută! Joacă în spate! Hai! Ori în partea cealaltă, rămână la joacă! Da, Lari, bravo, Lari, bravo! Joacă în fața, Lari! Bravo, Lari, de aici, bravo! Bravo, bă, bă! Bravo, Lari! Bravo, bă, stai! Dar nu mai ți-o... Edi! Edi! Ok acum, la presi, ok? Hai, acolo joci! Lasă-l să dea acolo! Hai să o luăm, hai să o luăm! Bravo, Lari! Aici, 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 să nu mai iasă! David, hai că se poate! Hai mai atent că se poate! Joacă, joacă! Alex! Am doi! Hai și ascult, Alex! Vrei-ți-o dai? Am doi! Hai cu el! Noi, hai, marcaj, urcă! Păi și dă pe cinci, Andrei! Andrei, vezi că ai coborât prea mult! unde te duci, bă? Edi! Ai omul în spate, Bine, mai jos! dai în drept și poarta Auri, ta! al de aici, Auri! Lasă-le m-am făcute fără să prind! Bravo, bă, Stanele! Uite pasă de gol!
Hai la pas, ești aproape. Matei, mai calm un pic, stai, poate mai e și altă variantă. Ia mai uite. Așa copile, bravo. De acolo, bravo. Hai, Stoianete, ăsta, Stoie. Hai, David, hai, atent, hai! Alternăm, da? Hai, David, cere! Bravo. Hai, ajută-o, ei, cătă, aleargă! Poate mă afară. Simplu acum. Bine, ajută-l. Alex, trebuie să vii la față, Alex, să-l ajut și pe el. Hai, Mândrei! Hai, Daniele, hai, Daniele! Bine. Direct, la picior, la picior! Haide, hai, Mândrene, hai! Deci pleci. Hai, David, hai! Bravo, deci pleci. Respiră. Fără Paul! Fără Paul! Bravo. Haide! Bagă, bagă! Bagă, boicule! Nu faci. Ești, Alex, ești, Flaviu, ești, Mihai. Da, haide! Hai, David, hai! Hai să luăm mingea! Pune-o jos! Hai, Rada! Calm! Ține-o la noi! La urdă pas! Hai la pas, băieți! Hai, mă, cu el! Du-mă mai repede, Ilie! Da, dă-o mai repede! Urcă cu ea, urcă cu ea! Pune-o piciorul și tu mai tare! Uite, prindeți motivul cel mereu! Hei, stai! Uite, explic de șochiul cel mereu! Care tu-i când vii cu un om, tu stai cu altul! Acolo, nu lăsa! Hai de picioare, nu trece! Tudor, ai fost în oță, nu te-au dat pe linie. Hai la pas, copii! Trebuie marcat și cu ăsta. Hai la pas! Marcat, bravo. Hai, mă, aici, dacă vrei. Marcat și lucrează el. Mai sus, fiecare cu 8. Mai sus, Tudor. Intrați pe la serviciul ăsta, la seta, ițulica aia. Nu te poți pe el. Hai, Daniele! Hai, bă! Da, Hai! fac clasa. A pierdut-o, mă. O să zic să iasă afară la portă. Ia mingea! Târgu bate, hai la careu! Ilie, du-te la careu! Paul, la careu! Haide, urcați! Măriți mingea! Bate bine, David! Hai la loc, la loc! Hai, atent cum îl ții! De el și poartă, Mihai! Hai, omul aici, vezi, Eric, mai atent. Lăsați șarta, lăsați șarta, jucați fotbal! Eric, Colinea, cu tine, Eric! Vezi că vine. Hai, David, hai, tu, David, cam! Hai la pas, hai la pas! Hai, David, hai! Nu așa, joacă cum trebuie! Joci ca lumea sau nu joci? Hai, bravo, Lari! Mai din gleză joci stănele să moară. E singur! Nu ieși în centru! Așa, atât! Ciobi! Tu, Ilie, ieși în el! Ajută-și tu și tu la poartă, ajută-l! Ajută-l! Joacă! Joacă! Bravo! Hai, Amigea, repede! Hai înapoi!